Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de ciorbă de porc acrită cu zeamă de varză. Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de carne de porc tăiată în cuburi, plus un os de porc. Puteți folosi coastă de porc sau orice altă carne cu os. 3 cepe medii tocate, 2 morcovi mari tocați în cubulețe, o rădăcină de pătrunjel tocată în cubulețe, o rădăcină de țelină tocată în cubulețe, un ardei capia roșu tăiat în cubulețe, un ardei gras galben tăiat în cubulețe, 3 cartofi mari tăiați în cuburi mai mari, 50 de grame de fidea, o conservă de roșii cuburi, 400 de grame, 500 de ml de zeamă de varză, sare, piper și o legătură de leuștean tocat. Am pus o oală pe foc în care am pus 3 litri cu apă, apoi vom pune osul și carnea de porc. Dăm focul tare și așteptăm până începe să fiarbă. După ce apa a dat în clocot, începe să se formeze spumă. O îndepărtăm de fiecare dată când apare. Când nu mai apare spuma, acoperim oala cu capac și o lăsăm la fier la foc mic, cam 40 de minute. După 40 de minute, luăm capacul, adăugăm ceapa, rădăcina de țelină, rădăcina de pătrunjel și morcovul. Amestecăm, acoperim cu capac și mai lăsăm 15 minute. După cele 15 minute adăugăm ardeiul, cartoful și mai lăsăm 10 minute așa neacoperit. După cele 10 minute, scoatem osul. Apoi adăugăm roșiile tăiate. Și mai lăsăm 10 minute la fiert. Amestecăm puțin. După cele 10 minute punem zeama de varză. Punem jumătate, gustăm și dacă mai trebuie mai punem. Eu o pun pe toată. Amestecăm. Gustăm, apoi potrivim de sare și piper.
La mine nu mai este necesar să pun sare, așa că voi pune doar piper. Lăsăm să fiarbă cam 10-15 minute până ce cartofii sunt bine fierți. Acum punem fideaua, amestecăm puțin și mai lăsăm 7-8 minute. Apoi închidem focul, punem leușteanul, amestecăm puțin, acoperim oala cu capac și lăsăm câteva minute să se răcorească, apoi putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit această rețetă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă doresc o zi frumoasă!